Noi soluționăm și să facem survival game după cum v-am promis. Haideți să intrăm pe mapă. Pa! Puștiu! Bă, țărane! Puștiu, te bat! Aoleu! Puștiu, stai că n-am sonorul tare. Lumea să pun pe pauză până fac sonor. Lumea, n-am mai apucat să-l fac, că începe meciul! Hacker, bă! Hop. Atât am putut. Am să se regenereze, că am telefonul bun. Acolo în copac, am F3. Hai. Ce dai mă cu pumnul? Bă, ce dă asta cu pumnul? Pa! Fai, nu să ține după mine! Smurt. Lasă-mă în pace! Hackere, lasă-mă în pace! Pa! Hai mă, că-l fac să mă urmărească. Ce să șmecher? Pa! What the fuck? Go, că mă ia ăsta. Haide. Ăsta n-are de gând să nu mă lase în pace. Bă, hai. Hai că m-am făcut echipă cu el ca să nu mor. Haideți, lume, că am scăpat. Bine că nu mă omoară fraierul. Bun. Nu-l omor. Haideți, lume. I-am dat mită. Haide. 11 player rămași. O să-l bat odată. Mamă, dar de ce nu se regenerează pe Samsung G5? Acolo vreau să ajung. Să ține după mine, hai că a plecat. Că-l bat. N-aveam viață. Că mi-a dat ea de m-a aruncat și după a venit și el la range. Haide, mă, unde mai mă pune să mă urc? Ia uite, ea fac killing spree. Suntem în counter. Master kill. Când pun ochiul în lunetă. Uite chesturile în lunetă. Nici. Am serios, am venit degeaba aici. F3, ajută-mă că te bat. Nu să te mai folosesc. F3, vorbesc singur. Mă duc în mijloc. Fugi în mijloc. Nice jump. Puteai lumea pun pe pauză un pic.
creșter ăla. Să plec din cameră. Ca să... Era și mama și fug. Hai. Hai mă, că m-a lăsat în pace. Băgă sârme, nas. Cam sârme. Arvă pe ăla cu F3-ul. Sunt hacker, am F3. Sunt hacker de hacker, nimeni nu mă oprește. Sunt hackerul mecherilor. Uite mă! Hackerul! Mamă, dacă l omor pe ăsta acum. Băghea! Fuck! Jocule! Allah Akbar mă cheamă. Survivor game. Da, e un Origin. Cea mai varsă mapă. N-am noroc niciodată la mapa asta. Acolo pot să-mi dau muzica. Bun, m-am revenit cu brightness-ul la maxim. Twilight. Eu n-am mai văzut aia acolo. Puștiu. Place ciocolata. Îți dau o ciocolată. Ciocolată. Hai că începem. Vrem, filmez de 7 minute. Ceva bine. Puștiu, place ciocolata. Cum să nu placă ciocolata? Puștiu, place ciocolata. Puștiu, ciocolata. Vreau să mă băg. Chiar dacă vreau să mă băgăs. Ia tot. Mâncare. Importantă. Și go! Bă, sare jump boost. Mă duc pe aici. Mamă, le văd cu F3-ul. Sunt boss de boss. Diamant. Am deja. Eu uite chesturile cum pândesc. M-a băgat la colț. M-ați băgat la colț. Băgați sârme în nas și ții și de ăsta. Mă băgați la colț. Să vă dau sârme în nas. Ultra Skywars. Hai lume și un Skywars repede. Lag. Hai mai repede. Find game. Bun, m-a băgat. Ce-am făcut? Sunt fraier. Find match. Tot ăla e. Și tot locul meu. Nu știu ce nu să-mi iau de ăstea. O să fie un minut. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Direct la chest. Bun. Să nu cad ca un fraier. Așa. Aici ce sabie. Chest plate. Și mâncare. Sunt Tarzan. Pantaloni.
cască de iron. Pantaloni, chestplate, cască de iron. Sunt stacat bine, frate. Îmi vine să mă duc la unul pe insulă. Plecam 12. Bă, nu știu unde să mă duc. Hai că mă duc la ăsta. Hai, ajungi. Taie lemne. Altceva n-ai ce să faci. 5 lemne. 4, 8, 12, 20. Aoleu, ce nab. Mamă, bătălie. Trebuie să-mi iau lemn că e bătălie, boss. Cum să lipsesc eu de la o bătălie? Dar în 0.16 sunt buguite arcurile. Doamne, filmez de 13 minute, mă arunc și gata. Am făcut un kill. Hai, mă duc aici pe insulă și am terminat. 20 bun. Bun, asta a fost acest episod de Survival Game Skyward ce-o fi și ne vedem data viitoare. Pa, pa!